Am trecut. Era foarte cald acolo înăuntru, la vamă, nu era aer condiționat deloc. Gata, suntem în Turcia. Nu arată ca o moschee la exterior, dar are semiluna în vârf. Asta e singurul motiv pentru care nu pot să zic că îmi place mult orașul. Suntem în autogara centrală din Orceala, Tbilisi și ne pregătim să plecăm spre Turcia. Gata cu Georgia. Deci suntem în Metro Pass sau Metro Turism, cum se numește compania turcă. E una dintre cele mai mari companii de transport din Turcia și au și în Georgia autocare. Și ne-am luat biletele de pe Obilet, platforma de unde ne cumpăram bilete și în Turcia. E o platformă unde poți să-ți iei bilete online, la prețuri chiar mai mici decât dacă iei de la casa de bilete. Au costat 30 de euro de persoană. Ne așteaptă un drum de... Am 12 ore. O să ajungem la vamă și o să trecem granița pe jos, cum am făcut și când am venit. Adică ți iei bagajele, te plimbă printr-un culoar, pe acolo stai la coadă, scanează bagajele și poate urci înapoi în autocar. Și da, o să ajungem în Trabzon cam pe la 9 seara. Mai revenim de pe drum. Am trecut. Era foarte cald acolo înăuntru, la vamă, nu era aer condiționat deloc și era o coadă. Și acum stăm aici după autocar, că așa se procedează. Deci se trece granița pe jos, prin toată clădirea asta din față și autocarul vine după aia. E mai bine afară decât înăuntru. Sunt fericită că mi-au pus ștampilele pe aceeași Da, pagină. am cerut să ne punem ștampile pe aceeași pagină în Am pașaport mai și... cerut și alte dăți, dar nu mi-a ascultat nimeni. Gata, suntem în Turcia. Da. Mai avem vreo, nu știu, 4 ore, 3, nu știu cât e mai ceasul. Aoleu, de la 5 jumate. Întârziere, trebuie Aoleu. la 4, gata, așa mai 5 și... Aoleu, cine știe când ajungem. Vom vedea. Am ajuns. În sfârșit. Avem o cameră așa mai de studenți. Avem 2 birouri, adică o masă și un birou. Și pat și
chicinetă, doar că prima dată când găsim chicinetă fără nimic în ea. Fără nimic, dar Adică fără tigaie, fără farfurii, fără furculițe, nimic, nu avem nimic. Doar avem burete de vase, avem detergent de vase, plită și dulapuri goale, da. Nu înțeleg asta. Cred că asta e o cazare pe care o închiriez pe termen lung ca student sau ceva și... Pentru că pe Airbnb nu puteam să iau mai mult de 4-5 zile. Nu era. Era împărțit așa. Da, habar n-am, nu știu. Na, asta e. Bine că avem aer condiționat. Da. E foarte cald și aici. Când am ajuns acum seara... Bine, eram și super transpirați de pe drum. A fost aer condiționat, doar că... Ce faci? Asta dacă ai ce faci. Ai scos perdeaua din... Păi uite, imaginea aia. De balcon, da. Da, nu balcon. Bun, asta vreau să zic că a fost aer condiționat în autocar, doar că au făcut multe pauze și când se oprea autocarul, se oprea și aer condiționat și... Na. Dar am ajuns. Am ajuns. Ce să facem baie, că suntem super mega transpirați. Și mi-a să luăm ce de mâncare. Am câștigat o oră. Da. Am câștigat o oră față de Georgian. Noi ne și gândeam, mamă, cât am întârziat, că acum e 9:30, de fapt e 8:30. Salutare din Trabzon! Suntem într-un oraș pe malul Mării Negre, în nordul Turciei. Acum este seară, am încercat noi și dimineața să ieșim să vedem orașul, dar fără succes, pentru că e foarte, foarte cald. Nu sunt 40 de grade, sunt acolo vreo 30, doar că e o umiditate foarte mare, probabil pentru că suntem pe malul mării. Dar am ieșit acum seara și sperăm să putem să vedem așa o parte din oraș. Se întunecă destul de repede, pe la 7:30, 8 deja e întuneric, dar răsare soarele foarte devreme. O să mergem spre partea centrală, am văzut un afiș cu un festival, mă aștept să fie foarte aglomerat pe acolo, dar o să vedem. Uite câte lume și pe aici.
partea asta e destul de drăguță. Partea asta, da, e destul de drăguță. Așa, la prima vedere nu știu, nu pot să zic că îmi place orașul, pentru că e așa foarte întortocheat și cu străzi foarte în pantă. Am văzut cum coborau cu motorul sau cu bicicleta cu frâna de mână trasă, pentru că altfel riști să te duci direct în cap. Și sunt tot felul de pasaje și o grămadă de sensuri. Cred că e foarte greu să conduci aici. Partea proastă e că autostrada trece pe lângă oraș sau prin oraș. Și. Și tot timpul e foarte mare trafic și gălăgie. Uite afișul de la festival. În fiecare seară cântă cineva de la ora 9, da. E o nouă zi în Trabzon. Vlogul ăsta e filmat așa din bucăți, pentru că, având în vedere că aerul e mai respirabil seara, reușim să ieșim abia după ora 6 și nu putem să filmăm un vlog cap-cadă. Hello! Vă ziceam ieri cum sunt pantele de abrupte, cam așa. Deci ai scări pe aici, pentru că la urcat e mai ușor să urci pe ele. Și cam așa sunt străzile. Și asta nu e cea mai în pantă, am văzut și mai înclinate. 70 de grade. Și de coborât, mai e cum mai e, dar la urcat, dacă mai ai și câte o plasă sau ceva, e cam... Și dacă mai e și cald, nu-i prea fain. Și acum o să luăm un autobuz, transportul public local al lor, ca să ajungem în zona centrală sau e aici o biserică bizantină care e transformată în moschee și Da, poate vrem să vedem dacă ajungem în zona aia. Am ajuns la Aia Sofia. Cum ziceam, e o biserică bizantină transformată în moschee. Pentru că nu arată ca o moschee la exterior, dar are semiluna în vârf. Da, festivalul ăsta e în tot orașul, da, sunt scene peste tot. Și aici, lângă moschee, nu știu, cred că se recită poezii sau ceva. Da, eu aș pentru copii al parc. Și de aici Da, și un turn aici. Kalbin ortasında uzun bir sokaktan geçtik. Çatırdayan vitrin, avucunda paslı cam. Atların yarasına... Da, uite că încă are fresce, vezi? Asta e interesant. din Biblie, cred că nu? Da, păi ea era ortodoxă, adică grecească. Yanağında aynı. Se văd chiar bine frescele. Adică sunt destul de intense. Nu știu exact
ce vechime are, dar o să pun aici după ce aflu. Dar oricum interesant că le-au păstrat. Uite, sfinții nu mai au față. Uite, nici acolo. Aici sus văd că mai au, deci nu știu dacă... Dar nu cred că s-a urmărit neapărat asta. Că probabil că s-o urmau. În timp îți dai Da, seama. dar nu le-au șters pe toate. Nu știu că fără făcute sau nu. Da. Yalazı düşerken geceye içindeki Faptul că mai sunt în interior. kuşanır pusatı. Că asta nu are funcție de moschee. Nu, deci intrarea în moschee e pe dincolo. Și acolo se descalță și intră la rugăciune. Da. E fain că suntem pe malul mării. Da. Uite ce apus frumos avem. Partea asta a orașului arată puțin mai bine, adică e mai drăguț, mai aranjat, mai curat totul. Acolo e Aia Sofia, unde am fost. Și vă ziceam ieri că trece autostrada chiar prin oraș și asta e autostrada. E exact pe malul mării și din cauza asta e tot timpul gălăgie așa și aglomerație în oraș. Și asta vorbeam și cu Lau, nu știu dacă e din cauza faptului că e perioada vacanțelor, dar ești pe stradă și ai impresia că oamenii nu au nimic de lucru, adică cafenelele sunt pline, restaurantele sunt pline, magazinele stau pe iarbă. Bun, acum da, e seară, dar și când am ieșit din viață mi spunea că e la fel. Stăteau la ceai, la cafea. Nu, asta e stilul lor, să înceapă ziua cu un ceai și Da, e lent. așa, știi, relaxat, da, asta Da, nu e rău. viața turcilor, da. Dar turiști nu prea am văzut, adică nu știu. Da, câțiva. Da, vedem așa, Doi, doi aici, colo, da. Transportul comun este și cu Dolmuș, cu care am mers de câteva ori, și transport cu autobuzul, doar că trebuie să ai card. Da, există un autobuz mai mare care merge dintr-un capăt al orașului în celălalt, doar că n-am găsit de unde trebuie să cumpărăm cardul și am mers cu Dolmuș. Le-ați văzut, am coborât acolo sub pod, sub o autostradă, ce era, că e plin de pasaje din astea. Dar partea asta orașului chiar arată mai bine. Da. Dacă e Deși foarte centrul e acolo, unde am fost seara trecută. unde- centru peste tot. E cam așa, cam, cum să zic, făcut mai multe bucăți orașul, adică sunt foarte multe cartiere mari care formează tot Trabzon, atunci Da, foarte și întins. e destul de întins, adică mă așteptam să fie mai mic. Haideți să mergem până acolo pe malul mării. De acolo? De acolo, la tarabelele în față. De fapt, nu trece, numai că merg pe sub pod. Păi trecem pe sub pod, ce să facem? Asta e singurul motiv pentru care nu pot să zic că îmi place mult orașul. Pasajele astea și toate... Tot timpul trebuie să treci pe sub poduri și... Trecem? Da. Miroase a pește. A, aici... Păi stai, că aici principalul fel de mâncare e că-s hamsiile, deci... Ești pe malul Mării Negre.
Da, păi se vând hamsteri la terasele astea, sigur, de-aia miroase așa. Uite, aici arată mai aranjat. Mai aranjat un pic. A, da, uite, aici, da, cât de cât, frumos, poți să te plimbi. Asta e plaja. Dar da, arată mai bine decât în partea cealaltă, în zona aia în care... Adică în celălalt Pe terase. centru, cum zici tu. Acolo e portul. Da. De portul Acolo nu ăsta. prea e unde să te plimbi așa pe malul mării. Da, niște rase. mai multă uite, mizerie, că încolo parcă. E foarte lung. Și acolo în depărtare stadionul, cred, se vede. Zona asta parcă mi-amintește un pic de Batumi. Adică plaja arată la fel pentru că e tot pe malul Mării Negre. Foarte lung, așa, paleta. Da. Astăzi suntem la Bostepe. Dacă ați văzut vlogurile noastre din Denizli, știți că și acolo exista un punct de belvedere, se numea Denizli Seir Tepesi, nu? Da, Da. Pamucale. Da, Tepesi. sau Pamucale Seir Tepesi, da. Și e așa, o zonă amenajată undeva, undeva sus, și așa e și aici, doar că se numește Bostepe. Și Bostepe se numea și la Capadocia. Punctul așa mai sus. Bostepe, da, Tepe cred că înseamnă vânt. Da, sau punct ceva. înalt. Da. Și vedem apusul, vedem tot Trabzonul de aici. Da, priveliștea e frumoasă, doar că tot așa, mi se pare oraș întortocheat. Păi da, nu, doar uite-te la cum trece strada asta exact pe lângă moschee Autostradă. și autostradă. Dar vezi că e în construcție, încă nu Da, e da. gata. Și nici clădirile nu arată foarte bine. Partea aia de acolo e mai nouă și sunt așa complexuri rezidențiale, dar în rest nu arată prea bine. Au și platforma din asta cu sticlă, doar că nu e prea fain să fie exact deasupra autostrăzii. E mult. Tot dealul, practic. Da, tot și continuă Oare pe poți să acolo. coboți dincolo? Mamă, dar uite ce trafic e și la ora asta. Da, da. Mai putem coborî pe dincolo? Nu știu, că noi am urcat destul de sus și acum tot coborâm așa. Dar Făcut ăștia în veneam- trepte și intrarea e sus. Dacă ăștia veneam pe dincolo. Și Pe cazare. da, nu știu. Și se poate ajunge și cu autobuzul, direct din centru, doar că noi am urcat pe niște scări, așa, pe niște străduțe înguste. Benim koptu. Benim koptu biraz. Ei, asta a fost tot. Da. Adică aici se termină. E pasarelă lungă. Da, Asta e e practic doar o zonă de promenadă, de atât. Da. Adică nu sunt locuri de joacă pentru copii. Era doar o terasă acolo la început. Dar măcar a fost răcoare aici. Da, da. Se simte că Și ești mai bate sus. vântul, da. 200 de metri aproape. 200 de metri? Da, 180. E foarte ciudat să-mi zici după ce am venit de la Kazbeki. Da.